Dușmanilor, vă mulțumesc. Fără de voi eram mai trist, fără de voi eram mai slab, fără de voi nu învățam atâtea lucruri despre om. Dușmanilor, chiar vă ador. M-ați învățat ce e trădarea, invidia, disprețul, sarea pe rana sufletului frânt. M-ați ajutat să scriu, să plâng, să uit, să iert al meu trecut, săgețile ce m-au durut. M-au ajutat să fiu mai tare, să am prieteni de valoare, să lupt în zori până la sânge, triumfător să pot învinge. Prin răni mi-ați cizelat răbdarea, să admir o frunză, versul, floarea. Să ajung un vultur invincibil cu aripi îmbrăcate în fier. Un lucru astăzi vă mai cer: loviți din nou, puțin mai tare, prin ură, bârfă și ranchiună, zdrobit, să mă transform în soare, ca aurul spălat de zgură, cu o inimă curată, bună, să ajung prin gropi pe Everest. Dușmanilor, vă mulțumesc.